Așezați-vă comod. Așează-te comod, închide ochii. Fă câteva respirații ușoare. Observă-ți respirația. Și începe să te relaxezi. Și acum îți poți concentra atenția asupra corpului, a respirației tale. Inspiră ușor și expiră profund. Ești din ce în ce mai calm și în timp ce asculți această voce, urmând-o cum ți-e mai ușor, lasă lucrurile să se întâmple așa cum vin, fără efort. Și de fiecare dată când asculți aceste cuvinte, va fi tot mai ușor, mai rapid să te relaxezi, tot mai profund te relaxezi. În curând vei număra de la 1 la 10, cu fiecare număr alunecând progresiv într-o stare din ce în ce mai plăcută de relaxare, de calm și liniște, din ce în ce mai profund. 1. Picioarele și gleznele se relaxează din ce în ce mai mult. 2. Relaxarea continuă să se extindă ca un val care îți atinge gambele, genunchii, coapsele. 3. Tot bazinul acum, fesele, șoldurile se pot relaxa. Sunt din ce în ce mai destinse, mai relaxate. 4. Abdomenul, stomacul, partea inferioară a spatelui, din ce în ce mai destinse, din ce în ce mai profund relaxate. 5. Valul de relaxare continuă să se extindă în tot pieptul. În toată șira spinării. În timp ce te abandonezi din ce în ce mai mult cu fiecare respirație. Șase. Umerii, brațele, mâinile. Totul este din ce în ce mai abandonat, din ce în ce mai relaxat. 7. Gâtul și el, din ce în ce mai destins. 8. Valul de relaxare se extinde acum către față, în obraj, la tâmple, la ochi. Totul continuă să se destindă cu fiecare respirație, din ce în ce mai abandonat și mai relaxat.
9. Ajunge la frunte, la toți mușchii capului. Relaxarea este din ce în ce mai profundă, mai profundă. 10. Acum întregul corp, cu adevărat, abandonat, profund relaxat. Întregul corp, profund relaxat, cu adevărat abandonat. Dacă încă mai simți tensiune într-o anumită zonă a corpului, invit-o să plece cu fiecare respirație. Invit-o să plece cu fiecare respirație. Cu cât relaxarea va ajunge mai în profunzime, cu atât îți vei aminti mai bine senzațiile pe care le încerci și te vei putea întoarce la ele dacă dorești. Și acum îți poți aduce mintea, îți poți duce mintea mai departe să se relaxeze și mai mult într-un loc din natură. Poate la munte sau poate pe o plajă pe care o cunoști deja sau pe care o inventezi acum. Pentru o ființă umană care vrea să fie umană, poate fi cu adevărat util să înțeleagă că este omenește să aibă slăbiciuni uneori. Pentru o ființă umană care vrea să fie umană, poate fi cu adevărat util să înțeleagă că este omenește să aibă slăbiciuni uneori și că se poate întâmpla să fie imperfectă, fragilă, inconstantă și să facă greșeli. Da. Și că poate fi puțin iresponsabilă și mai puțin eficientă uneori. Se poate întâmpla dacă ești om. Și este cu siguranță mai bine să dezvolți din ce în ce mai mult conștientizarea aici și acum, adică să fii treaz și prezent aici și acum, și să ai un comportament conștient. Și este cu siguranță mai bine atunci când se întâmplă să greșești, să o faci cu o conștientizare mai mare. Și este important să poți oricum să greșești din când în când. Da. Este important să poți oricum să greșești din când în când. Este chiar necesar să faci greșeli pentru a putea avea răspunsuri personale, opinii personale și siguranță de sine. Și este mai bine să fii uman și să ai în același timp posibilitatea de a gândi cu mintea ta.
și să te simți protejat și încrezător și capabil să recunoști ceea ce este semnificativ și cu adevărat important și ce nu. Nu-i așa? Este mai bine să-ți amintești că sentimentul de vinovăție are legătură cu vechile condiționări din trecut, cu familia, cu sexul, cu religia. Și este cu siguranță mai bine să-ți dai seama că toate câte ți s-au întâmplat te-au făcut să fii ceea ce ești acum. Da. Și să lași restul să plece. Lasă restul să plece. Și să trăiești cu adevărat prezentul, acum. Încă ceva. Poate fi foarte util să-ți accepti povestea, istoricul tău și să găsești perspectiva corectă. Poate fi foarte util să-ți accepti povestea, istoricul tău personal și să găsești perspectiva corectă. Asta facem noi acum. Cognitiv. Și să lași să se ducă toate sentimentele de vinovăție legate de neajunsurile și greșelile din trecut, pentru care nu mai este nimic de făcut. Acceptând că aveai anumite limite și având certitudinea că acum ești capabil să te comporți altfel, să reții numai învățămintele pozitive și să dai drumul la orice altceva, Și pentru toate situațiile în care încă mai poți face ceva și mai poți acționa, ia din ce în ce mai mult din subconștientul tău, Duhul tău lăuntric, sufletul tău, rezervorul tău interior, forța și curajul de a schimba ceea ce poți schimba, de a schimba ceea ce poți schimba, de a găsi modalitățile de a remedia ceea ce se poate remedia, de a da drumul la orice altceva, în pace, cu calm, astfel încât să fii din ce în ce mai liber și mai responsabil în folosirea energiei tale interioare din rezervorul tău interior, tot mai capabil să te accepți și să te apreciezi, tot mai capabil să te accepți și să te apreciezi și să te relaxezi cu ceea ce este, tot mai mult, în fiecare zi. Da, în fiecare zi. Mintea ta inconștientă poate învăța acest lucru și îl poate face din ce în ce mai bine pentru tine în următoarele minute. Mintea ta, sufletul tău, inconștientul tău poate învăța acest lucru, aceste convingeri noi și îl poate face din ce în ce mai bine pentru tine
în următoarele minute, momente și zile. În fiecare zi, tot mai mult în fiecare zi. Redevenind treaz și prezent acum cu fiecare respirație în mod rapid și plăcut, inspirând, poți pur și simplu să-ți spui din ce în ce mai treaz și prezent. Iar în timp ce expiri, trezește-te și să simți că devii din nou treaz, cu fiecare respirație din ce în ce mai mult odihnit, revigorat, gata să redeschizi ochii în momentul de față, cu rezervorul interior umplut.